Salut, sunt Tiberiu de la Cel.ro și azi povestim despre Mavic Air 2 și despre cum poți să faci dolly zoom cu acesta. Ce este dolly zoom? Păi este un efect cinematografic care apare atunci când miști camera în spate în timp ce faci zoom. Mai este cunoscut și sub numele de Vertigo Effect, după filmul cu același nume în care a fost folosit pentru prima dată. Dacă nu știți, săptămâna trecută DJI a pus online un nou update pentru Mavic Air 2. Acesta are numărul 0340 și aduce o serie de îmbunătățiri, printre care și posibilitatea de a face zoom digital de 4x dacă filmezi în Full HD și de 2x dacă filmezi în 4K. Chiar dacă este digital, imaginea este mai bună decât dacă ai face zoom din Premiere. De asemenea, ca să poți să faci dolly zoom, trebuie să-ți actualizezi și aplicația DJI Fly la ultima versiune, adică 1.1.6. Și aplicația aduce niște îmbunătățiri foarte așteptate, dar despre care vom povesti data viitoare. Ca să faci efectul ăsta, trebuie mai întâi să ții apăsat pe FN, în timp ce miști spre dreapta rotița de la gimbal pentru a face zoom in. Totodată trebuie să dai în spate drona astfel încât subiectul de referință, în cazul de față eu, să rămână cam la aceeași dimensiune. Ziceți voi că nu e interesant efectul ăsta. Cred că am încercat de vreo 20 de ori până să-mi iasă ceva, pentru că din motive necunoscute deasupra apei, drona derapa într-o parte. De obicei nu mișcă un milimetru, indiferent cât de tare bate vântul, dar cred că de la apă combinată cu vântul o cam la valul. Mai era să-mi iau și o dronă în cap din cauza asta. Ca loc de teste am ales insula de pe lacul Morii. De obicei merg mai pe câmp, unde nu am ce să lovesc, dar pentru ca efectul ăsta să fie cât mai evident, ai nevoie de obiecte atât mai în față cât și în fundal, iar pe câmp totul e plat. Pe lângă un peisaj care se preteze pentru acest efect, ai nevoie să ții cont și de faptul că zoomul și drona au accelerație. Și atunci trebuie să o iei pe încercate până sincronizezi viteza zoomului cu cea a dronei, astfel încât subiectul să rămână nemișcat. Dacă subiectul este mic, atunci drona trebuie să fie în tripod mode, astfel încât să nu se ducă prea departe. Dacă subiectul este mare sau îndepărtat, atunci trebuie să fie în sport mode, pentru că cu cât drona e mai îndepărtată, cu atât e nevoie de o viteză mai mare ca să nu pară că stă pe loc. Pentru a putea face tranziția mai lungă, eu am folosit Full HD, unde ai zoom de 4x. Plus că în 4K zoom, drona face crop, dar n-aș ști să vă zic de ce. La 4x imaginea nu mai e chiar așa de detaliată, dar la cât de interesant e efectul, nu cred că se supără nimeni. Am încercat să fac efectul ăsta și în tripod mod, și în modul normal, și în sport. Depinde foarte mult de ce anume vrei să filmezi. Am pus mai multe exemple din mai multe părți ale insulei pentru a vă putea face o idee mai bună la ce l-ați putea folosi. Poți să mai folosești și în alte moduri zoom-ul, dar ăsta mi se pare pe departe cel mai interesant. Ai mai putea să rotezi drona în timp ce faci dolly zoom, dar cred că pentru asta ai mai avea nevoie de încă o mână. Eu momentan n-am încercat și varianta asta și nici pe net nu am văzut să iasă cuiva, dar tehnic cred că e posibilă. Dacă vreți să mai vedeți și alte chestii cool făcute cu drona, nu ezitați să lăsați un comentariu. Iar dacă vreți să vedeți cam ce am mai filmat până acum, intrați pe celălalt canal al nostru, pe România din dronă. Este link prin dreapta sus. În următorul clip vom povesti cum poți să filmezi cinematic și ce setări trebuie să pui în aplicația DJI Fly pentru a obține cele mai fluide mișcări, dar până atunci nu uitați să dați un like și să vă abonați. Numai bine!